ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harpur, iar astăzi vorbim despre schizoid. Am vorbit data trecută despre vidul schizoid și vreau să explic de unde vine vidul schizoid. Cu toate că personalitatea schizoidă nu este același lucru cu vidul schizoid, dar baza și prima dată a fost identificată în schizoid. Schizoidul este tot o tulburare de personalitate care are vidul în interiorul său și care reprezintă generic baza tuturor patologiilor. Pentru că schizoidul este mult mai retras decât toți ceilalți. Dacă narcisicul depinde de oameni și cere atenția oamenilor, are nevoie de hrană narcisică, dacă borderline-ul are nevoie de cineva cu care să fuzioneze și trebuie să trăiască fantezia iubirii totale și absolute în fuziune, schizoidul este autosuficient. El nu are nevoie de nimic și de nimeni. Lui nu îi plac interacțiunile sociale, nu și le dorește. Este un singuratic, dar mai mult decât atât este solipsistic. Schizoidul se naște tot în copilăria timpurie, atunci când copilul nu se simte în siguranță cu mama sa. Atunci când copilul simte că mama sa este copleșitoare, iar el trebuie să fie invizibil ca să supraviețuiască, prezența lui îi amenință existența. Și atunci se întoarce către sine și se retrage în sine. Toți purtătorii de vid au nevoie de iubire. Toți caută cu disperare și cu frenezie iubirea. Doar că iubirea lor este văzută și este înțeleasă conform vidului. Fuziune, înghițire, a deveni unul din doi. Aceasta este iubirea pentru ei. Nu există altfel de iubire. Ceea ce face schizoidul diferit este să se retragă cu totul în interiorul său. Schizoidul își retrage așteptările, dorințele, visele. Are o lume internă foarte bogată emoțional și mai ales imaginativ, pentru că și schizoidul are un eu fals care s-a transformat în personalitate, are această pseudo-personalitate, dar s-a retras complet față de exterior. Schizoidul nu este manifest. Lumea sa internă nu se vede. În exterior pare că nu-l interesează nimic și nu ajunge nimic la el. Este și poate părea implicat și participativ, cu condiția să scape cât mai repede, adică pe perioade scurte și numai de la distanță. Urăște interacțiunile sociale pentru că interacțiunea socială este copleșitoare, îi intruzează lumea, îi intruzează mintea, iar pentru el iubirea și contactul cu oamenii înseamnă anxietate, înseamnă frică de abandon, de eșec, de respingere, de umilire, de denigrare. Toate înseamnă pierdere. Pentru schizoid să fie în contact cu alți oameni presupune amenințarea cu însăși existența sa. Când este în contact cu alți oameni, el nu mai există, există doar ceilalți. Are o aparență rece, detașată, automatizată, parcă este pe pilot automat și nu-l atinge nimic. Nu reacționează la nimic. Este retras și introvertit, necomunicativ, chiar și față de oamenii apropiați lui, chiar și față de familie.
Schizoidul este decuplat de la emoționalitate și de la realitate. S-a retras în el ca să evite, ca să fie în siguranță. El este în siguranță doar în propria persoană. A fost atât de dezamăgit și de respins de exterior că n-a putut să le ducă, au fost copleșitoare și atunci s-a detașat de ele. Tocmai de aceea, vidul schizoid este și personalitatea schizoidă sunt considerate baza tuturor patologiilor, pentru că celelalte patologii au contact cu oamenii, disfuncțional, abuziv, toxic, dar schizoidul nu mai are, refuză. Rare ori are familie, rare ori și mai rare ori are copii cu care nu interacționează. Pur și simplu preferă să nu fie acolo și este în majoritate absent sau, dacă este absent, este neparticipativ. Comportamentul său niciodată nu reproduce ceea ce simte. Chiar dacă are emoții limitate, furie, rare ori, extrem de foarte rare ori, are extaz sau entuziasm, dar nu și le manifestă. Preferă să rămână nemuritor și rece ca luceafărul. Tocmai de aceea, retras în interior, își asigură toate funcțiile prin fantezie. Nu conștientizează vidul interior, nu conștientizează nici fantasma. Confundă această absență din realitate cu o identitate. Consideră că identitatea lui este să fie absent, retras, detașat, non-participativ, non-implicat, non-interacțional. Retragerea lui este ca să fie în siguranță. Fantezia lui presupune grandiozitate, dar nu este grandiozitatea narcisicului, care este opulentă, care este îndreptățită. Schizoidul este atât de retras încât nu-l interesează nimic. Are o aparență de apatie. Nu pare absent pentru că poate să răspundă, poate să vorbească și demonstrează că este atent, că este în mediu, dar preferă să nu se implice, să rămână în carapacea lui. Dar această atitudine presupune grandiozitate și unicitate, doar că nu este opulentă, nu este cu scopul de superioritate, ci este ca să poată să se simtă în siguranță și în confort. Tot ce ține de relațiile sociale pentru el este amenințător, dar este amenințător, periculos, ostil, la nivelul la care se pierde pe el și poate să-și piardă și viața. Desigur că atunci când totul este închis hermetic, când nu există permeabilitate între eu și lumea exterioară, nu există interacțiuni productive, evolutive între sine și ceilalți, totul se încapsulează, se limitează și desigur că dispare empatia, pentru că atunci când ești plin de tine și ești autosuficient, nu-ți trebuie nimeni, nu-ți trebuie nimic, ți le procuri pe toate, îți creezi propriul dinamism intern, îl creezi în mod artificial, imaginativ, este clar că nu mai este loc de ceilalți. Pentru că oricine ar apărea intruzează, oricine riscă dezechilibru și destabilizare. În lumea sa, schizoidul este liniștit și mulțumit. Nu la nivelul la care să fie, să se iubească, să fie extaziat sau fericit cu sine, dar este liniște. Și schizoidul nu suportă conflictul, este foarte, foarte reactiv în situațiile în care este obligat să interacționeze sau este
introdus într-un conflict și nu poate să scape de acolo, devine agresiv, brutal, violent chiar, la nivelul la care nici nu se poate controla, nici nu se poate abține în a înlătura sursa conflictului. Preferă să reacționeze cu agresivitate doar ca să scape de conflict. Este clar că dacă nu mai există emoționalitate, este compensată cu raționalitate. Dacă emoționalitatea este redusă până aproape la dispariție, pentru că orice emoție este perturbatoare și producătoare de disconfort și de disonanță, se dezvoltă raționalitatea, dar raționalitatea nu este o raționalitate coerentă, nu este o cogniție sănătoasă, ci este o cogniție bazată pe fantezia care substituie identitatea. Clar avem cinism, avem cruzime, avem brutalitate, foarte multă agresivitate externalizată la orice îi schimbă dinamica sa internă. Este foarte încapsulat, este foarte rigid, foarte limitativ, nu evoluează în timp, nu se schimbă. Este ca și cum rămâne blocat într-un anumit moment al vieții sale, într-o stare de solitudine liniștită, să spunem. Este liniștită în absența emoțiilor perturbatoare și nu este o stare de liniște din mulțumire. Nu este o stare care vine prin împăcarea cu sine, ci este o stare care vine de liniște, de absență, din scoaterea tuturor celorlalte elemente perturbatoare, care sunt atât emoțiile, cât și oamenii, cât și interacțiunile sociale, cât și nevoile psihoemoționale. Refuză nevoia de iubire, deși are nevoie de ea, o fantasmează, dar o refuză. Preferă să fie singur decât să trăiască posibilitatea respingerii, a eșecului, a umilirii, a abandonului, mai bine singur. Tocmai de aceea s-a făcut această paralelă și această caracterizare cu vidul schizoid, pentru că în acest vid al schizoidului nu mai rămâne nimic. Iar splitarea, separarea este atât de mare între persoană, propria persoană și, hai să spunem, sediul emoțiilor. Este metaforic spus sediul emoțiilor, dar în momentul în care înstrăinezi complet doar ca să ai liniște, rigiditatea și încapsularea sunt foarte mari. Și sunt atât de mari încât devine impermeabil. Nu mai trece nimic, nu mai intră nimic. Tocmai de aceea a fost luat ca referință față de celelalte tulburări care, prin destructurarea lor și prin imprevizibilitatea lor, au ajuns din disperare să aibă nevoie de contact cu oamenii doar ca să-și valideze existența. Aici splitarea este atât de mare încât nici nu are nevoie să-i mai valideze cineva existența. Doar este. E un este atemporal, rupt de viață, de realitate, de sens, de direcție, de scop. Viața schizoidului, văzută din afară și chiar de membrii familiei, este o robotizare automatizată după program, invariabilă, inflexibilă, fără direcție, sens, scop, ambiții, ca și cum nu există viață, ca și cum este doar un mare nimic care există, care nu e ancorat în nimic. Există, plutește, există, dar nu există în același timp.
Voi reveni într-o ediție viitoare și cu diferențierea privind vidul schizoid și personalitatea schizoidă, pentru că nu sunt același lucru, deși ele împărtășesc aceeași non-existență. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.